culoarea verde și tratarea migrenelor. În era noastră zbuciumată, mulți oameni suferă de migrene. Doar în SUA, circa 12% din populație acuză dureri de cap, de la moderate la severe, care adesea se complică cu disfuncții vizuale, vomă, sunete în urechi și sensibilitate la lumină. Tratamentul migrenelor cel mai des se face cu pastile antidolore, dar recent medicii de la Universitatea din Tucson, Arizona, au efectuat un studiu pe 29 pacienți care suferă de migrene cronice, care acuzau între 12 și 22 de zile pe lună dureri. Dar tratamentul obișnuit nu îi satisfăcea. Acestor pacienți li s-a propus să petreacă 1-2 ore pe zi acasă în anturajul luminii LED verzi, cu o lungime de undă de 525 nanometri, în aceeași luminozitate ca lumina simplă a zilei. Astfel, peste o perioadă, toți pacienții suferind de migrenă au menționat o scădere a durerilor cu circa 60%. De asemenea, pacienții au remarcat că terapia cu lumină verde îmbunătățește calitatea somnului, exercițiile fizice și calitatea lucrului.